asta sărbătorile vor fi cu familia, cu cei doi băieți și cu soțul meu. În general, cu familia se întâmplă în fiecare an. Și știi care e diferența? Că, spre exemplu, la noi Crăciunul însemna casă plină și cu socrii și cu părinții, așa era, așa îmi place mie Crăciunul foarte tare. Dar vor fi și ei prin telefon, că asta e, asta ne-a învățat, ca să zic așa, anul ăsta, că putem să fim foarte aproape de ceilalți, doar să vrem. Modalități găsim. Eu fac cu familia mea, cum am făcut în fiecare an, nu știu dacă vom fi la fel de mulți și vom fi părinții, nu cred. Nu cred. Am învățat un lucru în ultimele 9 luni sunt învățat. E bine să fii circumspect în viață. Acum, mai ales, după tot ce s-a întâmplat în ultimele 9 luni la nivel mondial, la nivel național, de ce nu, e bine să fim reticenți în sfârșit și să tragem niște concluzii. Cu cât ești mai ferit, cu atât îi ferești pe ceilalți. Cu cât ești mai limitat în vizite, cu atât ești sigur că nu ai șanse să te mori. Eu sper ca 2021 să fie un an în care să zicem, of, Doamne, ce bine că s-a terminat. Da, clar că la nivelul ăsta toți gândim același lucru. Să scăpăm de nenorocitul ăsta de virus și apoi să ne reluăm viața practic din momentul în care ea s-a încheiat în martie 2020. Dar asta nu înseamnă că nu putem să trecem peste, pentru că dacă n-ar fi uitarea, cred că ne-am ține cu mâinile de cap și toată lumea ar urla pe străzi. Nu, o să treacă și asta. Să vă iubiți mai mult pe voi și pe ai voștri și să vă păstrați sănătoși și pe voi, să-i păstrați sănătoși și pe ai voștri. Da, clar că trebuie să fie un an mult mai bun decât cel pe care îl încheiem și atunci să avem în vedere că viața merge înainte și este obligatoriu să nu uităm și de cel de lângă noi.